Și salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Skywars. Am început, am dat prea târziu de filmarea asta e. Jucăm normal pentru că pe Insane am câștigat chiar acum un match, dar așa nu filmasem că m-am antrenat. Mă jucasem așa la de apăieșneală într-un fel. Să o dacă câștig sau nu și eu nu câștigat. O să ne punem centru pe casă. Nu e bun chitul ăsta de normal, o să ne luăm altul data viitoare când jucăm. Sper să mă aud mai bine decât gen data trecută mă sună un prieten cu număr privat. Robert, știu că tu ești, dar explicați-mi și mie. Eu joc normal și ăsta e full iron. Voi vedeți? Doar întreb, voi vedeți? Eu joc normal și ăsta e full iron de pe insulă. Și s-ar putea să mă bată care are urmă pe care Op, și așa. Nu m-am bătut. Trebuie să ne întâlnim așa repede. Mai clasice. Aoleu, am murit. Păi fi asta așa. Și el că vrea tratatul de viață, vine și să mă omoare. Că n-are cu cine să se joace și vine la mine să mă omoare, mă. O să jucăm normal, v-am zis. În episodul de astăzi jucăm numai normal. Închide ușa! Am murit, că e frate meu pro și nu vrea să închidă ușa. Dar lasă-mă! Să faci! Hai! De ce? Așa, vom mai încerca un alt match. Aoleu, dacă-s proști copiii mici, n-am. Există și alte camere. Stați puțin că trebuie să închid uși. Bă, rog, să mă lase ăsta în pace. Că filme. Lasă-mă căcat. Că nu-ți răspund în filmare, doie. Bă, da, tot timpul e câtul. Aoleu, să trebuie să te ascunzi. Și de data asta luăm chipul cel bun. Așa, gata, nu ți este chipul cel bun. Stați puțin să văd ce vrea. Ce vrei, Robert? Vezi că filmezi. Știi că ai apărut în filmare. În fine, n-a zis nimica. A sunat și... da. O, bine așa, nu. Un pantalon mai bun. Că era cum m-am casat abia. Cred că eu n-am chestplate. Literally, eu n-am avut chestplate. Bă, avea n-aveam nici la timp. Stați, mă, că nu știu ce vrea prostul. Ce vrei? Robert, știi că ai apărut în filmare. Gata. Acum mai sună o dată, îmi dau telefon, închizi telefonul.
Bă, măcar am ceva. În fine, nu știu ce mai am de asta. Ești prost? Nu, doar întreb. De ce nu ia knockback? Poate să nu lua knockback, anti-knockback. Deci nu lua knockback. Am pantaloni. Nu vine nici pantaloni. Deci mă cai pe aici ăla. Salut! What the fuck? Ce drag! Nu, deci nu. Nu se poate. Nu se poate să câștigi pe jocul ăsta, e cel mai tâmpit joc ever. Să joc și timp așa, nu. Are fly. Ați văzut, nu? El are fly. Oleo, iar mă sună din microfon. Măcar avem așa ceva. Ăla cum a ajuns la mine pe Instagram? Hacker. Voi vedeți cum punem? Are fly. Are toate hackerurile. Uitați-vă și voi cum pune bloguri. Uitați-vă și voi. Are hack. O să dau report. Chiar acum în continuare îi dau report. Sau dacă îl dați voi. Voi vedeți cum se boară când în el? Ia-ți-l! L-ați văzut? Deci l-ați văzut cum a zburat? L-ați văzut? Aici v-am murit de prost. Ba nu. Am murit. Deci a avut hack. Și l-a dat tot în afară hack. Direct i-a dat. Deci acela avea hack de la... L-a omorât pe mine. Avea hack de la urcă. Altfel era meciul meu ăla. Avea hack-ul deoarece ați văzut cum zbura, cum dădea, gen... Așa. Nu, mai jucăm... Haide să jucăm și un insane, nu, jucăm și un meci de normal. De aici îmi iau kit de snowman. Aoleu, mapa asta e cea mai de cacao mapă. Cum zice David. Cea mai de cacao mapă. Deci e din negru. Am și Nicolas Pizza, mi-mi place asta, nu știu de ce.
Cum ești piciorul? Sunt prost. Nu, îi dau slash. Îi dau toate itemele. Mă arunc în voi. Vedeam? Am fost prost, mă. Am pus așa și da. Nu mai juca unul. Încă unul nu strică niciodată. Acela timp așa. Câte FPS-uri am? 19 FPS-uri. 16. Am puțin deoarece filmesc altfel. Aoleu, ăsta e nu. Nici măcar skin n-are și nici măcar skate. Da, așa că pe el nu trebuie să mă bazez. Nici nu știu ce să dea chesturi el. Bun, mic să deschide chestul. Am murit, mă, că tu ești prost. Am murit că tu ești prost. Nu mă las să văd, mă. Știu cum am ajuns la noi. N-ai cum. Aici nu. A, de aici așa am avut că acolo des. Și că hacker. Da. Hacker. Știi hacker că l-a omorât pe el. E hacker că lumea, dacă nu așa unul ca de final, nu am câștigat niciunul. Ca de final, sper să câștig un carul. Și mă apă, oră mă apă de cacao și asta. Nu ok acces, dacă nu știu, dar îmi place. Gen, are sabia aia. Dacă am fi avut și chestplate, ar fi fost și minunat. Bă, dar ești prost! Ești prost! Dă-o partea. Bă, dar ești prost de puțin. Nici măcar blocul n-am. Dă-te! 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 Că știu eu să-l pun. Bravo, mă. What the fuck? Am murit. Bă, când am făcut și noi am murit, că se trezește unul. Bă, dar ești deștept. Mă crezi că ești deștept? Te vedem acum. Bă. Hai tu primul. Olha. Cât m-a zburat? Cât m-a zburat căcatul ăla? Am murit. Da, să uităm aici, sper să câștigem. Nu de putere, nici măcar nu știu. Putea câștiga cele. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like și ne vedem data viitoare într-un nou episod de Minecraft. Like și subscribe ajută foarte mult. Da, baftă lume.